Azi o să-mi descarc în joc cu un măcelar. Asta s-a auzit bine. Și nu uitați să dați pe butonașul de like, să abonați și uite că începe să te descarcă cam repede. Ia să vedem câte are 200 dislike. Unii le place la unii, dar la alții dislike, what? Dar o să vedem dacă e fake. Dacă așa de-am doua să le alea. Da, ia uite, mă. Putem să ne alegem skin-uri, cred. Ia, care să mi-l aleg eu? Să mi-l aleg eu în joc. Uite pe ăsta cu ochelarul, cu ochelarii, că seamănă aproape ca skin-ul meu din Minecraft. Ia. Dacă tricoul la skin-ul meu din Minecraft e albastru. Hai, ia. Dacă da. Începe ca orice joc cu logo-ul. Bine. Ce, mă? Dau muzica mai jet. Ce scrie a mea? Leg. Posto. Mi-l aleg. Ce hartă? Păi pe asta prima. Pe harta 1, după harta 2. Ui! Ala. În frigider m-am ascuns. Sper că nu vine în frigider. Da, pare că vine. Da, l-a prins. Ia! Păi, bă, a prinsă. Săraca. Hai că săraca. Ia! Hai că mă ascund acolo. Ia! Ce poți să vezi? Uite, aici e calul ăla. Ori, ia. Sper că nu vine la mine în pat. Direct în frigider, dacă mă puneam în frigider, direct mă lua. Direct. La piscina. Mamă, vag de filmat. Iau prea greni și ăsta să dea ascunde. Du-te, ce bă, de aceea că e locul meu. Filmez aici. Dacă nu mă prinde domnul măcelarul. Vine. Parcă văd că vine aici. M-a prins pe mine. M-a prins pe mine cu creeperul. M-a prins pe mine, bă, fierar. Dacă știam, nu mă mai ascundeam în PC. Și acum ce? Reclamă. Am înțeles. Reclamele sunt tare. Dar lasă-mă, mai. Nici nu-mi place muzica. Ia. Dar lasă-mă, mai. Să mă joc, dar ce? Are jocul cu mine. Oh, de copul meu, opresc internetul acum, semnalul. Hai
că opresc aici video, că nu mai pot. Hai, pa, pa! V-am pupat!